A sosit moșul? Wow! Ce tare! Ne-a adus o buburuză. Ha? Ce ți-a adus moșul? O buburuză? Wow! Wow, ce buburuză faină! Cum te dai cu buburuza? Așa? Iuhu! Popa, popa, popa. Nu se duce. Spate. Nu se duce, nu Cred se că nu se duce. duce. Da, călărim Taram, taram, buburuz. taram, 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 taram. Iuhu! Iuhu! Ce-i Dar știi, vezi? Cum să se țină. Are și la grădii. Da, are la grădii din asta cu buburuză. Fericit bubumic. Ha? Iuhu, cu buburuza. Hai să pun laptele. Wow, super.